foarte frumos restaurantul ăsta al hotelului, care este deschis non-stop, care cu ajutorul acestei brățări care o primești la check-in, poți să bei 24 de ore din 24. Ceau, Angi! Lumea destul de ok în seara asta. Liniște. Relaxare. Noi am comandat o bere, o vodcă, apă, whisky, totul inclus în preț. Ce este iarăși la fel de interesant, că ziua, acolo după statuie, se pregătește, bineînțeles tot inclus în preț, între mese, pizza, cheeseburger, hamburger, paste. Iar acolo la bar, cred că au o grămadă din băuturile lumii, inclusiv rom, inclusiv coniac. Am văzut gin tonic, plus băuturi răcoritoare. Repet, barul ăsta este deschis non-stop și poți să bei cât vrei tu. Încerc să filmez și când servim masa, să vă arăt micul dejun, prânzul și cina, cam cum arată la acest hotel Antic Roman Palace. Acum vă vom prezenta cum arată un mic dejun tipic acestui hotel. Avem dulcețuri, creme, dulcețuri, fructe, smochină. Fructe? Ce ție acolo? Probleme. Asta e foarte bun. N-am gustat. Ce mai avem aici? Ceva salam moșuri. Ia. Mergem și Ceva strudele cu brânză. astea sunt cu brânză, cred că. Ouă. Rato. Ce mai avem? Fasole cu cârnați. Asta o să vin să iau să iau. Și haide afară să le arătăm terasa.
Aici vor servi mâncarea. Cam așa arată priveliștea. O zi însorită și astăzi, la început de iunie, pe plaja de pe malul Mării Mediterane, de la Antic Roman Palace. O plajă drăguță, cochetă, nisip, curată. Astăzi apa Mării Mediterane are în jur de 24 de grade și este foarte curată. Foarte, foarte limpede. Nu mai bună de scăldat. Ceea ce, bineînțeles că vom și face. Angica broscuța în apă. A dispărut Ibrahim. Nu-l mai văd să-l umbele. Cred că s-a dus omul la masă. Destul de mici valurile și astăzi, deși puțin adie vântul. Și e foarte interesant că zilele trecute nu a adiat deloc. Cam așa arată priveliștea de pe această plajă. Acolo este cetatea Alaniei, pe dealul ăla. Iar de acolo se întinde toată stațiunea, chiar și după deal. După deal este plaja Cleopatra. Și toată stațiunea se întinde până în zare. Ne mai bucurăm de ultima zi în Alania, de ultima zi de vacanță în Alania. Mâine vom avea o cazare, ultima în această vacanță, ultima în Turcia, în Side, la hotelul Camelia Fulia. Un hotel care, din ce am citit, le-ar cam depăși pe toate astea la care am fost până acum. O să vedem, o să facem și de acolo un vlog, să vedem ce oferă un hotel la care am plătit 160 de euro pe noapte. All inclusiv și asta. Între timp a sosit domnul Ibrahim și ne-a dus frumoasa bere Epos. Și am ajuns și la prânz. Să vedem ce ne oferă astăzi de papi. Marius, ce iei? Să vedem ce e acolo. Pește. Legume. Cartofi. O ciorbă, dar nu ne luăm acum. Care
Pilaf. Din asta o să-mi iau. Arată bine. Ce? Ceva tocană de oaie. Acolo e ceapă? Ceapă. E ceva tocană de oaie cu ceapă. Din ce văd e specla, nu? Următorul. Varză roșii. Credeam că e specla. Aici? Pui. Pui. Fasole? Nu e chiar fasole. Hai să vedem la prăjitură. Da. Rupte. Să vedem la salate. Hai să vedem, prindem loc de masa aia faină. Și da, prindem un loc chiar frumos. Să avem poftă. Să avem poftă. Stând noi așa și uitându-ne să vedem ce atracții am putea găsi prin împrejurimile Alaniei, am găsit o cascadă, Mangavat Waterfall, e la vreo 60 de kilometri de noi și arată fain. Vom merge într-acolo, iar la întoarcere vom intra la un castel care e aici pe un deal, Castelul Alaniei, din ce am văzut. Pare că de acolo va fi un peisaj superb, o vedere asupra Alaniei pe la înălțime. Totalitate. Cam asta ar fi planul pe ziua de azi. După masa asta, afară sunt 33 de grade, nu poți să stai nici la plajă, așa că am decis să plecăm. Să vedem ce o să iasă din această ieșire. Sper. Și am ajuns la cascada Mangavat. Prețul de intrare este 10 lire de persoană. Se poate plăti cu cardul. Acum să ne învârtim pe aici să vedem ce găsim, ce vedem. Lume pare destul de multă. Destul de agitați pe aici. Da, și într-adevăr se vede cascada. Haide, în dreapta.
Sunt niște mirosuri pe aici de nebunești. Este foame. Seamănă un pic cu Niagara. Seamănă un pic cu Niagara în miniatură. Are un debit destul de mare apa. Și o culoare foarte faină, alb verde, a la ochiul peiului. Atât de important a fost pentru poporul turc, încât a fost tipărită pe o bancnotă de 5 lire, care era în circulație până în anul 1983. Interesant, nu? Da, să tipărești această cascadă pe o bancnotă pare destul de interesant. Hai să mergem mai jos. Neașteptat de multă lume, nu mă așteptam să fie așa lume. Wow, uite ce papagali frumoși. Wow. Papagali amazonieni. Ce avem aici? Pare că pe aici e un loc unde trebuie să, ca să faci o poză ca lumea, trebuie să te bagi în apă, sigur. Ce facem, ne băgăm? Ne băgăm. Dacă ai ști ce rece e, fain, e rece. Super. În drumul spre Castelul Alaniei ne-am oprit să admirăm acest peisaj frumos în care se vede tot orașul Alania. Mai avem un pic până la castel. E undeva aici sus la
pe șosea la 1 kilometru, 1 kilometru jumătate. Mașinile încă urcă. O să urcăm și noi, să vedem cât mai putem. Am mai făcut o oprire pentru că nu ai cum să nu te oprești când vezi acest peisaj. Efectiv, nu stă timpul în loc. O panoramă extraordinară asupra orașului. Și a plajei. Plajă destul de întinsă. Și jos un restaurant. Hisar restaurant. Și am trecut și de turnicheții castelului. Să vedem ce-o fi și cu castelul ăsta. Intrarea la acest castel costă 50 de lire de persoană. 50 de turkish lire de persoană. Da, multă... Aici zghiulele ceva. Multă încărcătură istorică cu acest castel. Ce zice Angie? Documentația. Castelul a fost construit pe fortificațiile rămase din timpul dominației bizantine și romane. Aoleu, așa de... Da. Wow. Deci pe timpul romanilor Da. s-a făcut ăsta. Este situat la cam o înălțime de 250 de metri deasupra mării. Da, posibil, da. Și când s-a făcut de către otomani? În secolul XVIII. Deci în secolul XVIII s-a construit pe vechea cetate făcută de romani sau bizantini. Da, ok, da. am înțeles. Zidul este lung de aproximativ 6,5 km. Are cam 80 de turnuri Oh. și 140 de bastioane. Este un muzeu în aer liber. Da. Vreau să ajungem la o panoramă asupra Alaniei. Atenție, avea 400 de rezervoare de apă necesare alimentării. Oare unde Deci sunt? 400 de rezervoare. 400 de rezervoare de apă, da. Hai să ajungem acolo sus să vedem panorama. Și da, am găsit o panoramă asupra Alaniei ireală. Hai, ce frumos se vede de aici. Deci în stânga avem plaja Cleopatra. Partea asta încolo vine spre Side, spre Antalya. Acolo e altă parte din... Da, în secolul XIX a fost extins cu mai multe construcții. Am înțeles. De jos nu pare așa mare Alania. Foarte fain. Văd o chestie dacă pot să o apropii. Unde? Eu, Alania. Sergiu este înconjurat în 3 coluri de Marea Mediterană. Castelul. Super. Da, e... Chiar 3 colțuri. Și din ce am citit, ăsta a fost făcut pentru defensivă, da? Deci pentru apărare. Da, ca rol defensiv. Cine avea curajul să-i atace pe turci? Tare sunt curios. Соседняя страна с тем, где мы попали. Da, foarte fain.
Am găsit și unul dintre multele rezervoare care erau cu apă pe vremea aia. Cam așa arătau. 400. Nu știu câți litri să aibă asta. Cred că are vreo 1000 sigur. Castelul a fost ridicat sub domnia sultanatului Seljukilor. Seljukilor. Ce liniște. Da, în ce îmi place în această cetate? Liniștea asta. Deci o liniște fantastică. O liniște care îți dă o senzație foarte ciudată. De la hărmălaia de pe plajă la liniștea de aici e o diferență ca de la cer la pământ. Este răcoare. Nu așa de cald. Noi că am găsit și o încăpere să vedem ce e aici. Poate ne așteaptă o cadână cu ceai. Oh. Săbii, topoare, lănci, iatagane. Da, nu ne plac armele. Mergem mai departe. Ce-i nasol că nu scrie nimic pe engleză. Chiocani Pers Ciofranian, Ayatolan, Ivan Uci Duvan. Ei, am înțeles tot. Deci, aici vorbește ceva de, uite, Sultan I. Bun, hai să vedem ce e aici. Ceva Gresie. Interesant. Parcă ar fi cerebra Gresie din Cutahia. Au găsit ăștia câte ceva pe aici. Bizantină, cred că. Următor. Aici, uite, o istorie al lui Selciuklu. Ai zis-o bine cu Selciuklu. Deci, practic, din 1071 începe. Cine știe turcă, poate să ne traducă. Da, e o chestie urâtă, să nu faci tu un plăcuțe bilingve ciudat. Oh, ce avem aici? Film? Da. Aici se uitau Imperiul Bizantin la băieții din Imperiul. A, uite o machetă cu cetatea, cred, din ce văd eu. Asta ai văzut din avion. Da. Ok, și așa. Ce mai avem? Mai avem 3 încăperi? Da. Oh, astea îmi plac, că-s de aur. Ce interesant, seamănă cu ceva tipic egiptean aici, uite. Da. Și astea cum? Se găsesc în muzeul din New York? Le-au dat la americani? Oh.
hartă. La fel gresia asta foarte faină, albastru spre verde. Și acolo cred că e închis. Hai să vedem ce e aici. Batem la ușă și intrăm. Anybody home? Închis. Și tot în turcă scrie pe acolo. Da. Da, perfect. Aici ceva despre romani, clar. Asta sigur e un tip roman. Și avem în sfârșit pe engleză exit. Extraordinar. Deci pe aici e exit. Încă nu ieșim. De aici ieșim sau tot pe unde am intrat? Tot pe unde am intrat. Că zicea că după 18:30 se ieși pe unde intra. Și acolo avem și mașină. Asta e fel de biserică, cred că a fost ceva pe aici. Lăcaș de cult, clar. Da. Nu sunt specialist în religii, dar sunt chiar convins că aici a fost un lăcaș de cult. Cam asta a fost... uite, scrie în engleză, church, fantastic. Ce se subînțelege, scriu în engleză, ce nu... Cam asta a fost povestea cetății din Alania. Dacă au meritat sau nu cei 50 de lire de persoană, apreciați voi, pentru noi a meritat. Orice vedem nou în această viață, pentru noi este un mare câștig. Ne vedem la următoarea destinație. Să vedem ce avem la cină. Prăjituri, fructe. Salate. Salate din nou, brânză. Vinete coapte, fasole, ouă umplute, aici e barul, frigărui, legume, spui frigărui, Marius. Aici avem pui. Supă de tomat. Pâine, condimente. Orez. Thank you. Thank you. Cred că era Pui. oaie. E oaie?
întotdeauna în compartimentul acesta carne de oaie, dacă ai observat. Să fie că e bună. Hai! Pește, revenim. Macaroane. Ok. Hai să luăm pâine. Și să avem poftă, nu? Ultima seară din Alania, ultima cină din Alania, arată cam așa: pește, mazăre verde, burger de oaie și dincolo avem tot așa pește, burger de oaie și salată. Legume. Și bineînțeles legume, o berică și un gin tonic, iar ca desert pepene roșu și ecler. Avem o priveliște fantastică spre Marea Mediterană. Ne pare rău că plecăm, dar asta e viața. Seara se lasă încet peste Alania. Noi o să servim această ultimă cină și ne gândim că mâine mai avem o singură cazare și vom pleca din Turcia. Dar până mâine, eu, Marius, Angie, vă dorim o seară liniștită, plină de iubire și de bine. Dacă v-a plăcut ceea ce facem noi în aceste vloguri, care le încercăm să fie altfel decât la alții, să nu ne vedeți pe noi, să vedeți ceea ce vedem noi, vă mulțumim pentru că ne urmăriți. Apăsați clopoțelul, dați un subscribe, iar noi vă mulțumim și vă spunem toate cele bune.